Vă salut, dragi urmăritori! Astăzi am să vă recit o poezie despre țară. Doina, autor Mihai Eminescu. De la Nistru până la Tisa, tot românul plânsul misa, că nu mai poate străbate de atâta străinătate. Din Hotin și până la mare, vin muscării de-a călare. De la mare la Hotin, mereu calea ne-o țin. Din Boian la Vatra Dornii, ne-a umplut o mii de-a cornii. Și străinul te tot paște de nu te mai poți cunoaște. Sus la munte, jos pe vale, ce-au făcut dușmanii cale. Din Sătmăr până în Săcele, numai vaduri ca acele. Vai de biet român săracu, îndere tot de caracu. Nici merge, nici se îndeamnă, nici este toamnă, nici e vară lui, și străin în țara lui. De la turnul Dorohoi curg dușmanii în puhoi și se așează pe la noi. Și cum vin cu drum de fier, toate cântecele pierd. Zboară păsările toate de neagra străinătate. Numai umbra spinului la ușa creștinului. Își dezbracă țara sânul. Codru, frate cu românul, de secure se tot pleacă și izvoarele-i seacă. Sărac în țară săracă. Cine au îndrăgit străinii? Mâncă-i inima câinii, mâncă-i casa pustia și neamul nemernicia. Ștefane, măria ta, tu la Putna nu mai sta, lasă arhimandritului toată grija schitului, lasă grija sfinților în seama părinților. Tu te înalță din mormânt, să te aud din corn sunând și Moldova adunând. De-ai sunat din corn odată, ai să aduni Moldova toate. De-ai sunat de două ori, îți vin codri în ajutor. De-ai sunat a treia oară, toți dușmanii or să piară. Din hotare în hotare, îndrăgi arciorile și spânzurătorile. Vă mulțumesc pentru apreciere și să nu uitați să vă abonați la canalul meu. La revedere!